Bună seara și bine v-am regăsit în cea de-a treia zi din programul nostru de îndrumare dedicat detoxului și etapelor de vindecare. Și așa cum vă ziceam și în seriile trecute, în această seară o să avem câteva femei foarte drăguțe care au acceptat să vină și să ne facă testimonial și o să vedeți că fiecare experiență în parte e unică și nu seamănă una cu cealaltă. Și de asemenea, o să vedeți că se pot folosi diferite protocoale, așa cum am prezentat și eu în primele două zile. Poate fi vorba și de detox blând, dar poate fi vorba și de detox intens. Și o să vreau să le ascultăm în seara asta și să vedeți cum au experimentat ele partea de detox și cum s-a resimțit. După care, la final, am să vă fac și partea mea de testimonial în ceea ce privește detoxul intens. Dar, pentru început, o invit pe Valentina alături de noi. Valentina, bună seara și bine ai venit! Bună seara tuturor! Bună, Alina! Te invit să ne povestești cum a fost experiența ta cu detoxul. Cu mare, mare drag! În primul rând, la mine, eu am început când am intrat în lumea uleiurilor esențiale, detoxul, primul meu detox, nu a fost, să zicem așa, cu reacții asupra corpului fizic foarte, nu, violent e un cuvânt prea mult spus, intense, nu am avut reacții intense, dar la 6 luni am repetat un alt kit de Clean Restore și acolo, da, am simțit intens, dar știam foarte bine, mai ales după ce am fost la cursul lui Boyd Truman, știam foarte bine că reacțiile din corp, de exemplu, cum mâncărimea, transpirația urât-mirositoare, sunt absolut normale. Nu m-am panicat, nu m-am speriat, am continuat procesul. Da, într-adevăr, în momentele alea ți se întâmplă că zici, vai, aș vrea să renunț, mă simt slăbit. Da, sunt momente și dintre astea, dar ce pot să spun eu este că este răul dinaintea binelui. Pentru că, după cum știm, dualitatea nu există nici rău, nici bine. Trebuie să trecem prin toate procesele astea și mai ales, cum ai spus și tu, Alina, și în prima seară și aseară, este foarte important ca noi, atunci când avem asemenea reacții ale corpului fizic, să le acceptăm, pentru că atunci real se întâmplă o schimbare în corp. De exemplu, soțul meu, când a făcut și el la a doua tură, când eu am făcut detoxul, a făcut și el împreună cu mine, dar bineînțeles pentru el era prima dată, nu? El nu simțea ce simt eu, ce simțeam eu. De ce? Pentru că suntem în primul rând diferiți, organismul are anumite toxine, diferă de la o persoană la persoană. La el era prima oară, la mine deja era a doua oară, deja organismul începuse, avea deja 6 luni de zile, începuse să aibă un detox mai blând, folosind citricile dimineața și integrând uleiurile în rutina mea zilnică. Dar ceea ce vreau eu să accentuez este faptul că, da, într-adevăr, nu trebuie să renunțăm chiar și atunci când ne simțim lipsiți de puteri. Pentru că reacțiile astea sunt absolut normale, necesare corpului, că dacă nu, ce-ar mai fi? Înseamnă că organismul nu a intrat în faza de detoxifiere și îndemn pe toată lumea să nu se sperie, să accepte simptomele care apar în corpul fizic, pentru că ele vin cu un sens, cu un scop bine definit și totul se întâmplă pentru binele nostru. Ce am mai experimentat eu și aș vrea să menționez lucrul ăsta este că pe durata detoxului la a doua tură, într-adevăr, cum ai vorbit și tu, Alina, am renunțat oarecum în a mânca proteină animală. M-am axat mai mult pe partea asta vegetală și nici măcar n-aș putea spune că am consumat foarte multe fructe. Legume, da, dar fructe nu foarte, foarte mult și da, s-a văzut o diferență de la prima tură la a doua tură.
Foarte important. Organismul era mult mai ușurat și cu siguranță toate mecanismele de detoxifiere au intrat în ritmul ăla alert în a elimina tot ce organismul nu avea nevoie. Și da, asta este experiența mea și mâncărimi am mai avut și mă duceam foarte, foarte de slăbaie, adică diaree în cuvântul mai popular. Și nici măcar atunci, da, într-adevăr, nu m-am speriat pentru că eu știam că efectele sunt cele benefice corpului. Și nimic rău nu mi se întâmplă totul cu un sens, cu un scop și trebuie să ne dăm voie. Cam asta este experiența mea, Alina. Detox experimentez zilnic cu folosirea uleiurilor esențiale în rutina mea zilnică. Într-o zi poate să fie într-un fel, într-o altă zi într-un alt fel. Depinde. La fiecare om e diferit. Cam asta am avut eu să vă spun în această seară. Mulțumesc, Valentina. Eu aș vrea să te întreb, înainte să mergem mai departe, cum a fost după detox? Ce ți s-a părut diferit? Că acum procesul de detox am înțeles că vine cu anumite simptome și oricum știi, cum am zis și ieri de vorba aceea, înainte să fie bine, va fi rău sau va fi dezordine sau mai puțin bine. Dar cum te-ai simțit după? Pentru că sunt foarte multe persoane care zic, bine, bine, dar pentru ce fac detoxul ăsta? Care-i scopul? La ce îmi trebuie mie? Spune-mi cum a fost în cazul tău. În cazul meu, Alina, a fost în felul următor. După detox, cam o săptămână așa, m-am simțit, repet, slăbită. Dar cam la 10 zile după detox, energia care o emanam era ceva fabulos. Deci și persoanele din jurul meu observa, dar vedeam eu că aveam altă autonomie și la serviciu, aveam altă autonomie și în rutina mea zilnică de a face anumite lucruri. Era mintea era mult mai luminată, nu mai aveam acea ceață mentală care după 5-6 ore de oboseală fizică de la serviciu zici, mama mia, mă simt extenuat. Nu. Totul era mult mai amplificat în sensul bun și benefic. Mult, mult mai amplificat. Și un alt aspect care l-am observat eu este că dacă înainte de detox anumite alimente mă deranjau, de exemplu cum erau merele, pentru că fermentează, pentru că sunt multe aspecte și acolo depinde cum mâncăm fructele înainte, după masă și așa mai departe, altfel le digeram. Chiar și carnea în anumite situații nu îmi făcea întotdeauna bine sau anumite legume. Ei, după procesul ăsta de detox a fost și cu totul altceva. Altfel organismul meu a digerat alimentele care înainte eram, așa zis, intolerante, nu-mi place cuvântul ăsta, dar să zicem. Deci a fost o schimbare benefică. Ai fost o nouă Valentina după acest detox. Categoric, fără doar ce poate. Îți și mulțumesc. Menționez măcar o dată pe an, Alina, pentru că simt beneficiile. Și da, probabil ai spus și tu aseară, nu mai mi-amintesc acum, este de făcut măcar o dată, chiar și de 2 ori pe an, pentru persoanele care are dificultate în digestie, în intoleranțe la anumite alimente. Eu aș sugera o dată de 2 ori pe an să facem o curățare. Pentru că e ca și cum facem curat în casă. La Crăciun, la Paști, de sărbători, dăm cu mătura. Cam așa funcționează și în organismul nostru. Trebuie să eliminăm ce nu are nevoie corpul. Exact, așa cum ai zis și tu, Valentina, am menționat și eu și cumva, ca să fac o completare la ce ai zis, o văd foarte benefic, adică acest detox intens îl văd benefic să fie făcut în primăvară, atunci când așa cum natura renaște, așa să ajutăm și noi corpul și mai ales că avem și alimentația asta sau avem posibilitatea să accesăm toate legumele și frunzele verzi care apar și toamna când ne pregătim așa cum e firesc de o alimentație un pic mai grea, pentru că fiind clima cu frig, iarna la noi,
vom tinde să mâncăm mâncăruri ceva mai grele, mai consistente, mai grase și atunci, cum ai zis și tu, să pregătim organismul ca să poată să digere toate lucrurile astea mult mai ușor. Îți mulțumesc tare mult, Valentina, că ai fost alături de noi și că ne-ai spus experiența ta. Cu mare Și drag și sper că poate fi de ajutor. cu siguranță o să fie de ajutor. Mergem mai departe și îi dau cuvântul Adinei Zaharov, care e și ea alături de noi și ne va spune tot experiența ei cu detoxul intens și vedem ce vrea să mai completeze pe lângă. Bună Bine ai venit, seara! Adina! Da, sunt un pic răcită, deci sper să mă auziți bine. Da, și eu am făcut detoxul ăsta de 2 ori, dar l-am făcut doar de 2 ori pentru că au fost sarcina și alăptarea și acolo n-am făcut detox. De altfel, sigur, îl făceam de mai multe ori. Dar, ca și comparație, primul detox care l-am făcut a fost la începuturi, când m-am înscris eu în Dutera. Nu știam prea mult atunci nici de uleiuri, nici de detox, dar zic, ok, dacă curăț corpul, hai să le încerc. În perioada aia, într-adevăr, eram așa cam de vreo, să zic, 3-4 luni când am început să mănânc să fiu mai atentă la ce mănânc și făceam și mișcare, adică făceam fix, aveam și o rutină, cum ai avut tu perioada asta, în fiecare dimineață câte 30 de minute și chiar s-a simțit. Detoxul ăla pentru mine a fost cumva, bine, după detox a urmat sarcina, la mine asta a fost provocarea cea mai mare, nu știu dacă au avut legătură sau nu, dar cu siguranță a fost un plus mare pentru corp, pentru că nu mi-am curățat pe acolo ce mai aveam nevoie. Cum spunea și Valentina, nici eu nu am avut, nu știu, niște efecte din astea foarte mari, adică mi s-a schimbat foarte mult transpirația, miroseam îngrozitor și asta a fost primul semn că, adică la modul că nu mă suportam, mă spălam cred că de 3-4 ori pe zi și parcă tot nu. Dar asta a fost, cred că, în primele 2 săptămâni s-a simțit mai intens, după parcă s-a mai atenuat așa. Și stări de furie emoțional chiar a scos, nu știu, am avut niște stări de furie în perioada aia și alternată cu tristețe în același timp, dar mai ales furia, pur și simplu apărea, explodam așa, eu care, mă controlam destul de ok, zic eu, adică, încercam totuși să fiu drăguță, dar în momentele alea chiar am avut așa câteva izbucniri mai... Și atunci mi-am dat seama, ok, posibil să fie și detoxul o problemă, adică o problemă, nu e o problemă, un beneficiu. Mi s-a redus pofta de mâncare. Eu, oricum, îmi plăceau dulciurile și îmi plac și acum, nu zic că nu, dar în perioada aia, într-adevăr, chiar am mâncat foarte puțin. Și da, după, cum spuneam, n-a urmat sarcina, a urmat alăptarea și cumva corpul meu a fost pregătit așa. M-am simțit foarte bine și în perioada sarcinii, deși eu am continuat cu LDV-urile, chiar dacă nu am făcut detox complet, tot kit-ul, am continuat cu LDV-urile și chiar s-a simțit la nivel de corp, adică am avut energie, nu am avut stări de rău, nu am avut... Na. Ăsta l-am făcut primăvara, cum spuneai și tu. Al doilea detox l-am făcut toamna trecută, după ce am terminat cu alăptarea, zic, ok, simțeam nevoia, zic, nu trebuie să fac ceva, că nu... Dar probabil că, deși cu siguranță au fost toxine destule și acolo, pentru că în alăptare și în sarcină suntem, adică, nu poți să faci detox din ăsta complet. Adică, luăm un citric, luăm așa, dar nu putem face curățări din astea intense. Și nici nu am ținut un regim alimentar. Deci, pur și simplu, l-am făcut pentru psihicul meu, dar, într-adevăr, m-am simțit foarte bine. Aveam energie mult mai multă. La nivel emoțional, oricum, am avut o perioadă mai interesantă și cu tristețe și cu bucurii și cu tot felul de stări din astea. Nu pot să zic, adică n-am putut să mă leg strict de detox, pentru că n-am început și alte procese de lucru cu mine și atunci nu a fost ca primul detox, acolo era clar că îmi dădea stările respective. Da, ăsta a fost, și n-am făcut nici mișcare, deci n-am ținut nici regim alimentar, nici mișcare și totuși, la fel, îmi simțeam corpul mult mai ușor, mult mai... După aia a urmat, cum e și acum perioada de post și chiar mi-a fost mai ușor și am observat acum că nu mai am rigiditatea aia mentală, adică, de exemplu, eu dacă începeam să țin post,
prima săptămână cel puțin era crunt, adică tot timpul venea să mănânc ceva dulce, să ronță, să... Deci frustrări din astea, din nimicuri, adică clar că stările emoționale care provoacă poftile respective, dar acum, de exemplu, nici mâncare parcă nu trebuie, adică ok, dacă mănânc ceva, mănânc să fie ceva în stomac, dar nu mai am plăcerea aia de a mânca cum aveam înainte, adică, na, e clar că, da, nu mai sunt aceeași. Și odată ce încep procesul ăsta de curățare și de folosirea uleiurilor până la urmă, nu mai ai cum să te întorci la versiunea anterioară, oricât de neglijent ai fi. Și, da, cam astea au fost experiențele mele cu detox-ul. Oricum, după al doilea detox am urmat și o lună de Metapower și chiar, adică s-a văzut, cum spuneam, aveam mult mai multă energie, drive-ul de a face lucruri. Da, mă simțeam mult mai bine. La al doilea detox nu am avut nicio reacție, să zic așa, adică nici transpirația, nici... Pur și simplu mă simțeam mai ușoară. Și ceea ce m-a ajutat foarte mult al doilea detox a fost să elimine retenția de apă care o aveam în organism. Până după sarcină eu am luat destui de kilograme, nu știu cât timp nu am stat să mă cântăresc, dar m-am fost înflățică bine. Și după al doilea detox, adică ăsta care l-am făcut după alăptare și după sarcină, într-o lună de zile chiar m-am desuflat, că mă spunea și lumea, măi, dar chiar ai slăbit mult. Deși, da, cântarul poate nu arată cu 20 kg mai puțin, dar cert este că îmi revin hainele care le purtam înainte de sarcină. Deci e clar că am eliminat totuși apa și ce mai era pe acolo. Mai am de joacă, adică o să mai urmeze și un alt detox, probabil perioada ce urmează, dar am pregătit așa o parte din suplimente. Așa că o să mai fie și un testimonial, probabil, cu al treilea detox, să vedem ce o să fie și atunci. Poate facem un challenge, așa, toate împreună, să-l ținem deodată. Ar fi interesant. La primul detox contează foarte mult și grupul, pentru că, într-adevăr, eu eram cu 2-3 fete care făceam mișcare în fiecare dimineață, ne întâlneam pe Zoom și făceam 15-20 minute de gimnastică și eram mult mai motivat, adică, eu nici nu sunt persoana cu rutină, așa că sper să schimb ceva după toate programele astea dăruim din ultima perioadă cu disciplina, să fiu și eu mai consecventă. Să știi că am notat proiectul ăsta pe viitor. Asta e bine, deci eu mă bag cu siguranță. Super! Mă bucur că ne-ai expus partea asta de faptul că ai ținut detox și că prima dată ai fost foarte atentă la tot ce ai făcut și partea de mișcare și la al doilea cumva ai zis că nu neapărat ai fost atentă la toată partea asta și totuși ai simțit beneficii. Deci lucrul se întâmplă în corp, hai să zicem așa, cu sau voia noastră în bine. Exact, da. Deci nu. Al doilea l-am făcut pur și simplu, hai să schimb ceva, că mi-era dor, zic, ok, hai să mai iau niște suplimente, să mai văd, mai bag acolo în terazai, o porție mai mare de... și chiar, ți-am zis, eu personal m-am desuflat bine, adică fără să iau, de exemplu, nu știu, nu mi-am făcut simfonii limfatice, de exemplu, în perioada asta, pur și simplu am fost doar chitul și atât. Și citricele, care alea oricum le iau. Și nu am urmărit că vreau să slăbesc sau vreau... Pur și simplu am luat și după aia mi-am dat seama că chiar s-a întâmplat ceva. Într-adevăr, am mai transpirat parcă puțin mai tare, mai ales pe timp de noapte, dar nu au fost transpirații de-astea deranjate sau urât mirositoare sau... Corpul nu mai avea oricum atâta balast de scos afară, cu ghilimelele de rigoare. Exact. Deci, cumva, punem și pe seama faptului că în fiecare zi, oricât de puțin, ceva e acolo cu care contribui și se simte. Da. Mulțumesc tare mult! Ori credeți, ori nu, ele oricum își fac treaba, deci... Și foarte important, când se liniștește mintea, toate se așează. Da, foarte important. Știi că e foarte important. Apropo de post, de exemplu, s-a zis că eu în prima săptămână de post era crunt și nu poste mai mult de 2 săptămâni, deci nu... Și acum, de exemplu, cum am început postul ăsta, e foarte ușor, azi ca niciodată, nu știu ce s-a întâmplat, adică clar psihic am schimbat ceva, dar și
da, nu știu. Și le folosesc zilnic. Nu am un protocol anume, dar dintr-o să ce pică la mână, da. Ce-i Mulțumesc. potrivit pentru ziua aia? Probabil că da, cu siguranță. Mulțumesc tare mult și eu, Adina, și mergem mai departe cu Lenuța. Bună seara, Lenuța, și bine ai venit alături de noi. Noi am mai vorbit așa un pic înainte să intrăm în online și știu că Lenuța o să vină cu o altă variantă de detox, dar o lăsăm pe ea să ne povestească despre ce-i vorba. Lenuța, ai cuvântul. Da, la mine nu a fost la fel. O să fie o variantă mai blândă de detox. De când am intrat în doTERRA, eu am mai luat ba un Terrazyme, ba citrici zilnic, ba Lifelong Vitality Pack. Dar cum spuneau și fetele, depinde cât de intoxicat este corpul, depinde ce mănânci, depinde câtă mișcare faci și așa mai departe. Sunt multe constante. Ziceam că a fost o variantă mai blândă, dar acum depinde și de cât toxine, cum spuneau și fetele mai devreme, depinde câte toxine sunt în corpul fiecăruia, depinde de alimentație, depinde de câtă mișcare faci și așa mai departe. Eu am mai făcut un trecut, am mai luat Terrazyme, citrici, mai iau zilnic, am mai luat la început Lifelong Vitality Pack. Și am simțit doar la nivel digestiv. Spuneam că aveam constipație perioada respectivă și s-a simțit la nivel digestiv. Și ce am mai putut observa când miroseam, cum zicea și Adina. Se simțea, când transpiram, se simțea mirosul. Acum de Crăciun am încercat să țin post, dar nu am reușit în totalitate. Adică mai gustam și carne, de exemplu, dar s-a simțit în corp, adică simțeam pe sistemul digestiv, așa ca să pun și mă simțeam și mult mai ușoară. Și am decis în luna ianuarie să încep cu Terrazyme. Am luat Terrazyme, aveam chiparos, turmeric și lămâie. La Terrazyme luam cam câte 3-4 capsule pe zi și lămâie tot așa îmi puneam în capsule, luam 3-4 picături de lămâie, 3 picături de chiparos și mai luam 3 de turmeric. Lămâia, după cum bine știu, ajută la foarte multe sisteme. Cred că mai explicat și Alina cât de mult ajută citricele. Chiparosul la lăsesem pentru că știam că e foarte bun pe sistemul limfatic. Și o să spun și la eliminarea de metale grele, mai citisem, dar ajută și la eliminarea mucusului din sinusuri. Asta m-a ajutat foarte mult pe mine, pentru că simțeam la nivelul nasului foarte, foarte înfundat, cât și la nivelul gâtului. Senzația aceea de mucus. Și turmericul la lăsesem că știam că era foarte bun antioxidant și mă dureau și genunchii perioada respectivă și era și, știu că e și bun antiinflamator. De asta la lăsesem. Diferența care am văzut-o față de celelalte dăți, când am mai luat Terrazyme și așa mai departe, este că am eliminat foarte mult mucus, cel puțin la nivelul mucosități, deci la nivelul gâtului și la nivelul nasului. De exemplu, dacă stăteam cu capul, dacă stăteam prin casă sau dacă eram pe afară cu capul în jos să fac ceva treabă, trebuia să stau cu șervețel după mine, pentru că îmi curgeau niște mucozități galbene. Și am mai făcut atunci, îmi făcea soțul din cartea, din Sinfonia Celulelor, îmi făcea sistemul limfatic, la care acolo avem grapefruit, avem lemongrass care ajută foarte mult pe sistemul limfatic. Și băile, cum a zis și Alina, cred că în prima seară sau a doua seară, nu mai știu exact, la fel, îmi puneam în apă citrici, chiparos, și eu vara trecută am mai adunat și flori și îmi puneam
în sare Epson. Și stăteam acolo, nu știu, jumătate de oră, 20 de minute, 10 minute, cât pot tu să stai. Da, și s-a simțit diferența. Acum, și eu îmi doresc pe viitor să încerc varianta aia mai dură, ca să zic așa, să văd mai multe diferențe față de câte am văzut acum. Sper că m-am auzit. Da, Lenuța, te-ai auzit. Eu mă bucur că ne-ai zis și o altă versiune. Poate pentru persoanele care vor prima dată să încerce ceva mai blând, dar cu toate astea să vadă rezultate. Eu știu că tu ai pornit la drumul ăsta informată, dar mi-ar plăcea să ne spui efectiv cum s-a simțit când ai văzut ce iese din organismul tău. Cât de important e să fii informat. Că multă lume cred că s-ar fi speriat, poate, în cazul ăsta. Nu m-am speriat pentru că citeam și știam în mare cam ce presupune detoxul, adică știam că să mâncărim la nivelul pielii, știam că pe sistemul digestiv poate să apară diaree sau multe alte aspecte, mucozități care pot să apară la nivelul nasului sau la nivelul gâtului, adică pentru mine nu a fost disperiat. Adică e ca și cum mai scoate gunoiul din casă, când mături sau aspiri pe la colțuri. Cred că așa e și în cazul corpului nostru. Adică undeva trebuie să iasă toxinele și în momentul când simți că nu respiri ca lumea sau la nivelul gâtului sau la nivelul colonului sau și un aspect care nu l-am mai spus, și la nivelul somnului am simțit. De exemplu, dacă mă puneam la 10, dormeam toată noaptea până la 6, să spun. Mă simțeam mult mai odihnită. Și când celelalte dăți, mă mai trezeam pe parcursul nopții. Asta am conștientizat-o astăzi. Deci e încă un plus. Merită fiecare simptom pentru rezultatul care vine după tot procesul. Da, da. Mulțumesc tare mult, Lenuța, că ai împărtășit cu noi Mulțumesc eu. și mergem mai departe. Elena, dacă ești pregătită și vrei să deschizi microfonul, bună seara și bine ai venit alături de noi. Eu o să pregătesc și prezentarea. Să știți că Elena va face astăzi un testimonial despre o persoană pe care ea la rândul ei a îndrumat-o și sunt recunoscătoare că avem și poze de această dată pentru că e un caz destul de puternic, ca să zic așa, cu impact, dar care la final a fost cu rezultate foarte bune, care se văd inclusiv în pozele pe care o să vi le arăt imediat. Elena, îți dau cuvântul. Bună seara și mulțumesc că m-ați invitat. Mă numesc Elena, mă aud? Da, Elena, te auzi, te auzi? Da, te grăbești foarte, dar e bine. Și sunt cam de cât, de 6 ani, cred că. Nu e experiența mea și tot ce ai prezentat tu ieri mi-am făcut o claritate mult mai bună, deci cu toate că ne confruntăm noi sau fiind îndrumători care am înțeles ce înseamnă să fim alături de unii oameni, nu doar să dăm uleiuri, căutăm tot timpul informații, ceea ce ai prezentat tu zilele astea, pentru mine cel puțin au fost foarte utile. Și în seara asta voi prezenta experiența unei fete din echipă, Lili. În seara asta ea nu poate să fie pentru că are o nepoțică și mi-a scris ce ar vrea să spun. Bineînțeles că aici eu îi cunosc tot, dar a început, să zic, de când a început să folosească uleiurile din 2023. Înainte de asta, ea nu a scris aici, dar menționez eu, ea a folosit uleiuri, bineînțeles, de la alte uleiuri. Și întâlnindu-mă cu ea, am intrat în discuții despre uleiuri, chiar era perioada pandemiei, în fine, toți fiecare cu ce putea. Și eu i-am menționat, cred că
folosești și uleiul, i-am zis ce. Din câte mi-amintesc, prima dată eu am invitat-o pe grup. Nu i-am zis că de ce le folosești, i-am zis în mare de ce folosesc eu doTERRA și astea. Pentru că ea în 2023 când a venit, ea era full informații. Deci noi, eu cel puțin, cum știm toți că începem cu fiecare om când își ia un kit sau să înscrie sau începem să-i dăm tot felul de informații, video, bineînțeles că i-am recomandat să urmărească, i-am arătat, uite, urmărește pe Elena astea, dar eu de multe ori vedeam, când vroia să-i trimit o informație, vedeam că are like la postarea aia. Am întrebat-o la un moment dat, tu când ai like le și citești? Da, e bine atunci. Sunt mulți care, na, dăm like așa ca să dăm bine, da, e ok. Și ea a început, până să-i ajungă kit-ul, ea deja era foarte informată și a intrat imediat în rutina zilnică cu uleiurile, bineînțeles, cum îndrumăm pe fiecare, citrice, zenger, seara, lavandă, na, cum știm fiecare, cum am început. Și deci la ea n-a durat foarte mult. Am mai discutat așa o dată cu ea și zice, mi-a arătat ea că avea la ureche un... Da, eu am zis că îi... Stai că-mi scap acum. Ceva crescut, nu... Ganglion. Nu ganglion, ăla, lipom sau Lipom, genul. ok. Așa, și zice, asta aș vrea să văd acolo, ăsta, că am văzut că sunt o felul de experiențe și mi-a arătat o aluniță pe burtă. Dar zic, ce te deranjează aia? Nu știu, o să încep cu aia. Și, bineînțeles, în rutina zilnică o introdus și deci uleiurile le lua dimineața, citrice, la amiază, tenget, seara lavandă, tămâie, la sos la fel. Și a luat foarte repede cărțile. Deci eu când mă duceam cu o informație la ea, da, știu, am luat, am făcut. Deci când întâlnești oameni de ăștia, deci era genul, în sfârșit, am un om care, că eu tot timpul, după ce am început uleiurile, mă gândeam, păi, de ce nu fac tot ca mine? Adică n-am așteptat să-mi zică cineva, am căutat, dacă tot am simțit că au făcut ceva uleiurile. Eram curioasă, dar de ce s-a întâmplat așa? Ce fac astea? Și ok. Și eram foarte încântată de ea că chiar mereu îmi spunea că vrea multă informație, adică vrea să se informeze și să-i mai dau ce cumpăr eu, o mai găsit ea pe grup. Ok. Deci ea nu și-o propus să facă un detox. Deci pur și simplu a fost un începător de uleiurile de la doTERRA cu rutina care ne formăm la început. Și ea la câteva săptămâni, cred că a început să pună oregano pe alunița. Alunița era cam cât o monedă de 5 bani. Cam mai era mărină, nu se poză. Înainte aici se vede în prima poză cum o pus. Și s-a făcut aici prima dată, dar întâi primele bubiți au apărut după ce s-a făcut o sinfonie acasă și după aia au participat la Mica Ungere, care a fost în septembrie, deci kitul l-a luat în august. Și atunci am zis, ea, nimeni și niște bubiți, așa. Da, zic, nu e nimic de tot. N-am mai avut experiențe așa cu nimeni. Și la mine, probabil, a fost un detox tot timpul, dar nu... Și la un moment dat au venit și la Mica Ungere. Asta a fost în septembrie, cred că. Și după aia mi-a zis, cam în octombrie, că s-a extins, că are bubițe, surâte. În fine, am mers, am vizitat-o, am vorbit. Bineînțeles că s-au agravat foarte mult. Eu n-am mai citit de aici, exact ce am spus deja, să mă uit. S-au agravat foarte tare, deci în octombrie s-a început aici, deci cu alunița, prima poză e deja începută și pe gât, poți să dai și următoarea, că aici la numărul 2, de fapt e trecut în ianuarie, aici la 3, i-a apărut iar deci o mai reapărut, după ce a fost punctul ăla vindecat, la 2-3 luni, cred că iar a apărut și au mai ținut, dar tot așa s-a extins tare și pe sân.
că mai ținut vreo o lună, două, cred că asta la aluniță. Dar în timp ce avea la aluniță, erau și pozele care sunt pe gât. Prima dată au apărut, nu astea, deci patru. Da, nu, înseamnă că nu s-o... Ok, deci au fost petele roșii, nici n-a durat 2-3 săptămâni, s-au făcut coajă din care se pura într-una. Bineînțeles că aici ea era foarte sigură că nu are de ce să-i fie frică, dar cum știm că nu toți sunt așa siguri, cei din jurul nostru, și era foarte greu pentru ea, că insistau toți să meargă la spital, lacrimi în casă, du-te, ce vrei să se întâmple. Și bineînțeles am susținut-o cu tot ce am putut, am încurajat-o, ea nu a cedat, adică nu a cedat în ceea ce credea. Și asta e tot că nu aș fi vrut că atunci, în perioada aia, atâta căutam tot felul de postări, să pot să o ajut, să o susțin, să vedem. Într-adevăr, atunci n-am găsit atâta de, nu știu cum să zic, nu grave, atât de intense. Și ea s-a susținut cu uleiurile, mai toate florale le-au folosit, după aia foarte mult corectiv. Bineînțeles că acum îmi amintesc că mi-a mai zis ce mai auzeam și să facă băi, o văz, îi spuneam să culeți, dar problema era noaptea foarte grea, pentru că erau mâncărini care nu știa cu ce să le oprească. Bineînțeles că o încercat, adică punea tot ce avea uleiuri și ca să o ajute să treacă, asta era cel mai greu, mâncărimea. Eu cred că în noiembrie, când a venit la convenție, este și o poză acolo, deci asta a început de la jumătatea lui octombrie, aici era și inflamată și roție. Ultima poză de astăzi. Și tot procesul ăsta, ea nu a oprit uleiurile, nu s-a oprit din informare. Eu tot ce aveam cărți, căutam într-una și asta, dar foarte important e persoana în cauză. Deci, dacă nu este informare, deci n-ai cum. Vă spun asta pentru că nu de mult, iar o fată, că noi avem onoarea să avem așa cazuri, fată din echipa mea, și ea atunci, bineînțeles, o susținea pe Lili, că eram toate în aceeași localitate. Și după anul ăsta au avut și altă fată de-a mea care are o echipă frumoasă, să aibă și ea. Acolo vreau să vă zic că persoana în cauză, astea sunt ultimele poze care le-am pus acum, da? E foarte greu că nu are Facebook și nu vrea Facebook, că nu e de acord și ăsta. Și noi trimiteam informații pe WhatsApp, pe ăsta. Dar când aștepți numai, adică cum să zic, nu caut singură și la ea, vorbind de fetele dinainte și întrebând cum s-au simțit, mi-am amintit că a doua doamnă, la ea au fost și la ea foarte interesant. Deci erau niște, să scurgea ceva gălbui. Eu n-am văzut-o în persoană, nu m-am poze, dar am explicat Erica. Era formau niște, ca o lacrimă și ca și cum ar fi fost un mercur, așa se făcea, rotund și foarte galben. O secundă, Elena, că dau share imediat la poza care mi-ai trimis-o, că acum am văzut-o. Asta e a doua doamnă și la ea, asta vă zic că e foarte greu, nici ea n-a cedat, în sensul că a avut încredere în ceea ce spuneam noi. Și
Acum cred Ce... că se vede. Da. Bineînțeles că Erica îmi spunea că aici au fost mult mai ăsta decât să vedem poză. Și asta vreau să menționez că doamna îmi spunea că indiferent cum a arătat și cum a fost, starea ei era foarte bună. Asta au făcut-o să... Adică nu era obosită, nu... Asta era problema și la ea, mâncărimea și noaptea. Dar în schimb starea ei înțelegea că dacă n-ar fi avut uleiurile și să aibă așa ceva, nu credea că putea să aibă o stare bună, dispoziție, deci nu era dusă așa cu valul, cu totul. La Lilia, aici până la urmă n-am citit, dar oricum asta e... ea și-a luat și cărți, tot ce a găsit pe grupul mare și aici ea, de exemplu, acum, încă mai spune că mai are pe mâini, mai apar bubuțe mici și tot așa gestionează, dar încă nu trecute complet. Nu mai exploda niciodată și nu mai așa intenție. Aici tot parcursul experienței mele mereu a fost informarea, ceea ce a spus ea, a fost informarea, să citesc multe postări, cărți și cu iertare, răbdare, cunoaștere și iubire, plus uleiurile esențiale care ne susțin în autovindecare, putem să ne împuternicim. Nu știu dacă Deci, așa ca și concluzie, oricât am vrea noi să ajutăm, să susținem, dacă nu e și o implicare din partea celuilalt, deci măcar să citească. Eu văd la cei din familie, eu m-am adus ceva să informeze fratele meu, fiecare țară zic, nu e cartea, nu vrei să citești, deci nu. Așteaptă bagheta magică. Și aici, ca și completarea, seara avea palpitațiile care le are de mult și zic, păi, lasă-mă să spun 2 picături de ilang-ilang. Deci nu-i în temă, dar tot e vorba. Și pur și simplu a plecat în camera lui, la un moment dat m-a sunat pe telefon, eu m-am speriat, zic, o să păți ceva și atâta era de ăsta că nu mai are nimic. Și dimineața s-o trezit să-mi spună, nu-mi vine să cred. În sfârșit am dormit, până dimineață, nu m-am dus nici la toaletă, că are cu prostata și nu știu ce. Și foarte, foarte încântat. Adică mai folosești uleiuri, dar nu. Și am zis, Nu e o rutină din aia foarte bine urmată. I-am zis de mult timp cu palpitațiile. Dar, în fine, asta e. Uite, Elena, cineva ne întreabă în chat, probabil că oamenii au mai multe curiozități. Ne întreabă Filip, Elena, nu s-a înțeles foarte bine, de la detox au fost reacțiile astea? Eu o să răspund că da, dar o să te rog tu să răspunzi. Da, păi stați că pe parcursul ăsta eu am trimis, de exemplu, chiar am contactat-o în sensul că nu eram eu, cum să zic, nu știu dacă n-am avut frică, pentru când se întâmplă așa și eu n-am pățit așa. Dacă era legat de fiere sau ce am experimentat eu sau... Aveam cumva, dar nu nici un pic de îndoială, atâta vroiam să văd persoana cealaltă și am simțit-o că, da, era foarte împuternicită, adică era sigură pe ea că totul va fi bine. Numai familia, vă dați seama că e foarte asta, să știi că ei uleiuri, că eu de multe ori ziceam, Tinot, ce o să zică și ăștia, dai și atâta bani și ea ce rău îți faci, ce nu, erai bine înainte, chiar așa îi zicea. Și bineînțeles că eu nu știu care a fost intenția sau nu știm un om când începe cu un kit, nu știm cum merge cu comenzi, fiecare și ea cum vrea, că nu-i obligă nimeni să-și ia. Bineînțeles că i-au făcut după aia comenzi destul de, nu știu, chiar am și întrebat-o la un moment dat, tu intenționai să faci comenzi așa mari? O să da, tu vreau să
da, dar probabil cu situația care a fost, uh, n-a, da, a fost un detox și asta vreau să zic că eu cred că am trimis și lui Mădălina, dar nu știu, cu Lilie nu cred, cu a doua doamnă, am vrut să întreb. Mădălina Hens atunci mi-a zis că ea consideră că e un conflict care s-a activat în perioada folosirii uleiurilor. Acolo, la a doua persoană, nu puteam să vorbim de așa ceva, pentru că nu toată lumea crede și îți dă voie, dar ce să mai aducem în amintiri? Vorbim aici de cauze emoționale și pentru cei care vor să se informeze mai mult de noua medicină germanică. Așa, aici la Lili, bineînțeles că ea îmbrățișând atâta de repede, noi am și vorbit foarte multe și bineînțeles că cine vrea să deschidă și schimbe, dar eu i-am pus numai întrebări și am zis nu trebuie să mi le spui mie și nu, vreau să vorbesc și bineînțeles că Lili s-a deschis. Și am zis hai să punem că poate să fie și astea și bucură-te, că iesă, terminăm. Și așa a fost. Da. Și aici, la Lilia, astea zicea, aproape toate floralele, deci în perioada când a fost așa mai grav, deci grav, putem să zicem, cred că o dura vreo 4 săptămâni, așa ceva, sau 3. Știu că am socotit odată, mai de mult, că atunci când e în alea tot am zis, lasă, pot să facem postări. Și fiecare zice, lasă, pot să o fac, dar parcă mi-e rușine, dar parcă Uite că acum a venit momentul să împărtășească așa la o scară mai largă. Da. Asta eu nu știu cum să zic, nu zic că mă bucur că am găsit și am văzut, de exemplu, pe grup abia acum, o lună sau nu știu când, am văzut ceva postări cum să speria cineva că uite că am de nu știu câte luni și nu știu ce. Lili după aia a început să folosească terazaimul, care și acum cred că le ia LLV-urile. Dar nu mai e problemă, pielea e foarte curată, faină. S-a văzut și în ultima poză care ai trimis-o, că efectiv n-a rămas nicio cicatrice, n-a rămas nicio urmă, nimic. La început, ce ai avut cu alunița aia? Și mi-au povestit, dar înțeles astea. Detalii destul de intime. Da. Ok. Îți mulțumesc tare mult, Elena, că ai făcut posibil ca aceste informații să ajungă la noi și sunt recunoscătoare. Sincer, n-am crezut că o să am parte de testimonialul ăsta și m-am bucurat enorm când mi-ai trimis pozele pe WhatsApp. Îți mulțumesc tare mult și uite că Filip Elena ne scrie în continuare, oare cei care au avut așa un detox au avut parte de un trecut plin de capsule, hai să le spunem așa, într-un mod mai în care să nu ne cenzureze partea de online, de obicei da. Și am observat asta cu cât persoana are mai mulți ani la activ în care a luat substanțe sintetice și cu cât persoanele sunt mai în vârstă, 60, 70, 80, da, pentru că și astfel de persoane avem în grupă, detoxul e cu simptome mult mai intense, hai să le spunem așa, vizibile, da? Și de obicei apar pe partea de piele. De ce? Pentru că ficatul este extrem de obosit, rinichii sunt supraîncărcați și noi în momentul în care începem să facem acest detox, noi toate toxinele alea care deja cumva s-au calcificat în corp, le punem în mișcare prin tot corpul și ele intră din nou în tot sistemul, în sistemul limfatic, în sistemul sanguin, trec pe la toate organele. Și atunci, cum am menționat și ieri, tot ce nu poate să facă ficatul și rinichii e preluat de piele. De asta m-am bucurat foarte mult că am putut să avem pozele acestea ca să înțelegeți cât de mult poate să preia ca și funcții pielea atunci când alte organe nu funcționează la capacitate maximă. Și de asta spuneam și ieri, foarte important înainte să mergi pe ceva intens, începi cu ceva light. Și uite că totuși în cazul lui Lili și cu un început light, corpul a fost atât de intoxicat încât la prima gură de aer, ca să zic așa, a bubuit cu ghilimelele de rigoare.
Îți mulțumesc încă o dată, Elena, și mergem mai departe. Îi dau cuvântul Iulianei. Iuliana, dacă ești aici alături de noi, te invit să deschizi microfonul, camera, că abia aștept să te văd și să te aud. Bună seara și bine ai venit Bună alături de seara! noi. Știu că La tu ai un început, alt testimonial, așa că te las să ne povestești. da. La mine a început tot. Eu nu am crezut în dotarea deloc, absolut deloc, până când mama Alinei a avut o provocare cu tatăl ei. Și de acolo am început și eu, am vorbit cu Alina și am început să-i spun că am niște probleme cu menstruația, cu dureri, cu mai multe. Și mi-a zis Alina în prima fază să iau, cred că Smart era. Dar Și era Smart Sesi, așa, actualul Metapower îmbunătățit. Închid da, completarea. așa. Și știu că la nu l-am mai găsit și te-am întrebat ce să iau în continuare, că am început să mă simt bine. Și când am început cu Metapower să le iau așa foarte intens, adică în fiecare zi îl luam, pentru mine Metapower e, nu știu, ca un fel de cafea care și mă ține toată ziua în priză, având un loc de muncă unde trebuie să fac multă mișcare. M-a ajutat foarte mult. În primul rând m-a ajutat, mai ales când am început să fac mișcarea asta la locul de muncă, m-a ajutat chiar să slăbesc. M-am speriat la un moment dat când ziceau apropiații că dacă sunt ok, pentru că am început să slăbesc foarte tare. Și ce mi-a plăcut cel mai mult la Metapower, că de când iau Metapower și am deja un an și cred că și mai bine, nu mai am dureri de menstruație. Încrederea în mine s-a schimbat foarte mult, adică am cu mult mai multă încredere. Mai nou, acum am o prietenă care de o lună jumate a început și ea să experimenteze uleiurile noastre și a început acum pentru început e cu Metapower și foarte încântată. A avut prima menstruație pe care au avut-o după tratamentul ăsta cu Metapower, cum zicem noi tratament, că noi așa zicem. Era foarte mulțumită, mă și suna și mi-a zis, bă, Iuliana, zice, chiar nu am nicio durere, zice, e foarte fain. E așa fain, zice, și uit că trebuie să mă duc pe la toaletă să văd dacă tot e în regulă. Da. I-am dat și la mama mea, pentru că tot se plângea că are bufeuri și maica mea îl bea deja de câteva luni bune și ok, nu mai are nici bufeuri, nici nu se mai plânge că e fric tot timpul. Adică pe mine m-a ajutat foarte mult și ce mai fac cu Metapower, când soțul are probleme cu fiara și se mai plânge că are grețuri sau eu știu ce, îi fac amestec cu ulei purtător și bag și Metapower acolo. Soțul meu acum se uită la mine și râde. Și îl ajută și pe el foarte mult la chestia asta. Oricum, pentru mine, Să înțeleg uleiurile... că, scuză-mă că te întrerup, să înțeleg că Da, îl aplici pe piele, da? da, am Că nu uitat ne-ai să mai zic. zis. Așa. Da, am uitat să zic, îl aplic pe piele, da. Pe la burtică, acolo, în zona buricului, în zona aia îl aplic. Și când îl doare ceva, așa mă enervează că îi spun, te duci și iei uleiul ăla. Bun, el mereu îl ia, dar nu-l mai ia și după încă vreo oră jumate și atunci, iar îmi doare. Păi, dar duce și el. Da. Pentru mine, oricum, treaba cu uleiurile m-a ajutat foarte mult. Sunt mai multe uleiuri care m-au ajutat și dacă ar fi să povestesc toate experiențele mele cu uleiurile, sunt și amuzante, multe dintre ele. În special, la mine era o chestie foarte ciudată că pe persoanele din jurul meu îi îndrumam ce să ia și îi îndrumam destul de bine când avea o problemă. Dacă când era vorba de mine, trebuia să sun Palina. Nu știu. Acum nu mai întreabă, acum îmi fac eu tot ce am nevoie. Mai e câteodată când o sun dacă chiar ceva nu înțeleg sau nu știu. Mă sună de drag, nu că nu știe. Da. Dar în rest, chiar e ok. Și la mine chiar corpul meu e foarte schimbat. Și am auzit multe fete zicând că aveau o transpirație ciudată sau la mine nu a fost vorba de transpirație, n-am avut transpirație ciudată, mirosul să fie ciudat. În schimb, eliminam după menstruație câteva zile un miros mai ciudat. Am avut așa o perioadă
care chiar și eu mă speriam câteodată, dar știam că uleiul își face treaba. Și încă o chestie, trebuia să fac eu o poză și să o trimit Alina, dar nu m-am gândit că, știi foarte bine, astăzi am fost și la muncă și am cerut Eu, să vin mai repede, numai să intru pe live. eu și îți mulțumesc. E ok așa. Vreau astăzi mi-am dat seama, prea târziu, când deja m-ai anunțat iarăși, să fi pusă poza cu analizele ce le-am făcut acum, cum stau acum cu ovulația, cu tot și cum înainte eram dezastru total, toate analizele mereu până în capăt, la maxim, nu a fost nimic ok și acum mi-a văzut cineva analiza și o zis către mine, Doamne, zice, tu ai niște analize, zice, foarte bune, zice, adică nici fetele poate de 18 ani nu au, eu am 35. Mulți Deci, înainte. mulțumesc la fel la toată lumea. Pentru mine, treaba cu dotera asta e foarte faină. Și sunt multe, v-am zis, dacă ar fi să vă povestesc, tăchinind, mi-aduc toate de aminte, doar că asta era cu analiza, vreau să o țin minte să vă zic, mi-e și foarte bine. Și eu am rămas uimită, dar bine, oricum, eu simțeam în interiorul meu și ce mi se pare foarte șod, că mai am eu niște uleiuri cu care mă mai în dimineața, la care Alina la un moment dat o să mai renunț, că eram cumva, nu că eram agresivă cu oamenii din jurul meu, doar că eram foarte directă și nu mai aveam așa nervi să, nu știu, să le curăț o vorba aia. Nu vorbeam urât cu ei, doar că pur și simplu când vedeam că e nedrept, nu mai aveam nervi de ei. Și am mai renunțat un pic. Am făcut atunci chiar o pauză de vreo săptămână jumate la orice ulei de terra. Da, într-un fel, e și bine că nu mai am probleme de sănătate, răcel și multe chestii. Pe mine doTERRA, Metapower-ul, în special, am observat că răcelile pe care le-am avut după treaba cu uleiurile sunt foarte simple și trec foarte repede peste ele. Pe mine m-a ajutat foarte mult. Adică sper să ajute pe toată lumea și să aibă Uite, experiențe faine cu ele. un lucru foarte fain că l-ai menționat de partea asta cu răcelile și că te simți diferit, chiar și când, de exemplu, ai un astfel de episod. E foarte bine de menționat să înțeleagă oamenii că nu e ca și când noi nu ne mai îmbolnăvim sau nu ne mai doare ceva sau nu avem probleme, doar că reușim să trecem mult mai ușor peste ele și în momentul în care știm ce se întâmplă, nu ne mai agităm, nu ne mai stresăm, lăsăm corpul să-și facă treaba. Uite, văd că în chat ai o întrebare, te întreabă Ildico, da. Cum ai folosit MetaPower? Deci eu Metapower pentru mine îl folosesc tot timpul cam 2-3 picături dimineața sub limbă și ies rachetă toată ziua. Adică jobul meu e lucrez la un magazin mare de mobilă și decorațiuni. Și acolo trebuie să te plimbi. Și mă plimb și când fac poate într-o zi și 20.000 de pași. Rar când vin acasă și am doar, nu știu, 11.000, e lejer. Tot timpul e 15-20 de mii. No, e foarte fain. Nu știu cum. Cel mai bine e să încerce oamenii, părerea mea. Și abia atunci nu m-aș da seama. Că dacă din vorbe, imediat bagă de vină preț sau... Nu. Cel mai bine să încerce. Și sunt Sănătatea multe n-are chestii. preț, nu? Da, exact. Și așa, ce ține de zona inghinală la femei sau la bărbați. Am văzut și la soțul meu multe schimbări. Sunt foarte multe. Foarte, foarte multe. Acum Alina știe cazul și cu socrul meu, Dumnezeu să-l ierte, cât de mult m-a ajutat toate uleiurile astea. Inclusiv și Metapower îi puneam, pentru că dacă, eu așa am zis eu, dacă mie îmi dă energie și îmi dă o stare bună și am încredere în mine, îl lungeam chiar și pe el. Nici la soțul, nici la socrul meu, Dumnezeu să-l ierte, nu le-am dat niciodată să bea. Doar îi ung pe ei, că eu așa știam că Metapower e ok pentru femei, intern. Să știi că Da, MetaPower e ok pentru, scuză-mă că te-am întrerupt, e ok pentru toată lumea și ce vroiam chiar să menționez e că, deși MetaPower nu e un ulei care să-l folosim neapărat pentru organele reproducătoare, el e un amestec care reglează metabolismul și când vorbim de metabolism, automat vorbim și de insulină
care știm cât de multe ravagii poate să facă în corp atunci când nu este stabilă și nu e într-un echilibru. Și asta pe tine te-a ajutat inclusiv să reglezi tot sistemul hormonal, așa cum ne-ai zis. Da. La un moment dat făcusem un amestec de miere în iarna asta și n-am avut chiar toate uleiurile ce mi-au trebuit, că nu venise comanda. Aveam eu uleiuri, dar nu cele ce mi le trebuia. Și m-am gândit eu să bag Metapower mai mult decât trebuia, ca să înlocuiesc încă vreo 2 sau 3 uleiuri, că le-am văzut că, conținea și Metapower uleiurile alea. Și într-o seară venise la mine, la noi, la un ceai, niște colegi de muncă, soț și soție. Și știu că dimineața au zis ce-au făcut Metapower-ul ăla, zice treaba, zice am dormit foarte bine noaptea, pe lângă că eu Metapower-ul nu-l iau seara, doar dimineața. Dar v-am zis, mie în corp mi s-au reglat foarte multe. De la sistem imunitar crescut, la, nu știu, menstruație regulată, nu mai atâta frig. De multe ori ies afară și nu mi se pare frig și tot zice, dar e frig. Și înainte eram friguroasă. Sunt multe, nu mi le aduc acum de aminte să vi le povestesc pe toate. Dar eu recomand. Pentru mine Metapower-ul e cea mai simplă, e ca și când, nu știu, ai lua un apocalmin. Sau, nu știu, Ghilimele. de-aia am făcut așa. Nu știu, pentru mine e foarte fain. Metapower-ul când l-am luat, și oricum, și dacă, nu știu, oricât aș fi de obosită, pentru mine ăla e foarte bun. Mulțumesc tare mult! Toată lumea. Cu Eu drag. cred că cei care au încercat Metapower sunt de acord cu ce zici tu acolo, inclusiv eu. Chiar am făcut inventarul zilele trecute și am o cutiuță în care pun tot timpul sticluțele care s-au golit și mă uitam că pe un an în urmă s-au adunat vreo 7 sau 8 sticluțe de Metapower. Deci e acolo în rutina mea. Eu nu beau cafea, dar exact cum zici tu, ceva iau în fiecare dimineață. Eu acum m-am obișnuit să le iau în apă. Că multă lume zice către mine că am slăbit de la uleiuri. De la Metapower-ul ăsta nu pot să zic că e neapărat chiar numai de la ulei, că degeaba zici că da, dacă numai bei ulei și stai pe loc, aștepți minuni. Eu, într-adevăr, uleiul pe mine m-a ajutat foarte mult, îmi dădea energie și m-am zis, făceam și fac în continuare foarte mulți pași pe magazin și, da, treaba asta cu mișcarea și uleiul a fost, Doamne, cum v-am zis, mă întrebau apropiați dacă sănătoasă și la un moment dat m-am speriat și eu un pic și am zis, Doamne, bine, a mai fost atunci o perioadă și un pic mai grea pentru noi, că așa a fost. Și a fost atunci un pic stres și oboseală și toate, dar oricum slăbitul ăsta, într-un fel, v-am zis, și după ce trecusem de perioada aia grea, eu în continuare slăbeam, dar, mișcarea și uleiul. Și nu e că zicea cineva către mine că da, că trebuie să alergi, nu. E suficient să mergi să faci pași și să te plimbi așa și în natură și, nu știu, uleiurile sunt faine. Eu mă bucur că ne-ai zis asta, pentru că multă lume se așteaptă să ia 2-3 picături și, cum ai zis tu, se pun pe canapea și nu se întâmplă nimic. Uleiul nu o să facă treaba în locul nostru, ci pur și simplu e acolo să ne fie un sprijin. De exemplu, să ne mai scadă poftele, să ne mai regleze glicemia, să mai regleze sistemul hormonal, dar porțiile, tot noi va trebui să fim atenți la ele. Mișcarea, tot noi, cum ai zis, va trebui să o facem, doar că e acolo ca să-ți dea, cum ai zis tu, un boost de energie, să te motiveze să faci ceea ce ar trebui să faci, când în mod normal poate te-ai simți obosit, moleșit, cu 7000 de pofte pe care nu le poți ține în frâu. Deci în perioada în care am zis că am renunțat la orice ulei, că pur și simplu eram prea directă cu toată lumea și am văzut și eu că eram prea directă, adică nu mai... A fost așa o chestie foarte ciudată. În prima fază m-am gândit, acum, ori am eu un conflict sau am ceva și nu pot să-mi dau seama și după aia, după ce am vorbit cu tine, mi-ai zis tu, lasă un pic mai moale că... și eu o săptămână și un pic am întrerupt tot, dar deja simțeam cumva că am nevoie de Metapower. Și nu știu, și obișnuință, adică nu mi se pare... Dacă mă duc undeva, ai o sticlă cu mine să-l am. Ți-a fost doar să-ți fie bine, nu? Da. Am înțeles. Îți mulțumesc tare, tare mult că ai fost astăzi alături de noi și îți mulțumesc că te-ai învoit ca să fii aici la timp. Sunt recunoscătoare pentru ce ai făcut.
Și să știi că te mai aștept și cu altă ocazie și te aștept și cu postări pe grupul nostru de Facebook, că tu ai multe, doar că trebuie scrise acolo să rămână negru pe alb. Da, da, sper să ajung o dată să mai termin cu perioada asta foarte încărcată și să am eu timpul meu și Facem să fie bine că trebuie povestite și trebuie citite. Bun, îți mulțumesc încă o dată și vreau să vă zic și parcursul meu. Știu că poate o să vi se pară că deja sunt destul de multe testimoniale, dar am ținut foarte mult ca toate să fie expuse aici, toți cei care au dorit să împărtășească din experiența lor, pentru că poate ați văzut deja fiecare experiență e diferită, are un alt impact, s-a folosit un cu totul și cu totul alt protocol, fiecare persoană ce a simțit și ce a avut nevoie. Eu o să vă vorbesc un pic despre detoxul intens pe care l-am făcut în luna ianuarie, și anume cel cu kitul Clean and Restore, cel pe care vi l-am prezentat și ieri. Și vreau să vă spun și din simptomatologia pe care am avut-o eu și cum s-a simțit după. Așa cum au spus și fetele, au fost în primul și în primul rând transpirații urât-mirositoare, care au apărut undeva după vreo 3 zile de la începerea kitului și au continuat aproape o săptămână încă după ce au trecut cele 30 de zile. Așa cum ne-a spus și Adina, am avut și stări de nervozitate și stări în care îmi venea, nu că îmi venea, pur și simplu dădeam drumul la plâns, dar n-aș fi avut un motiv neapărat real, sau stări în care efectiv râdeam cum n-am mai râs cu poftă de foarte mult timp și nu trebuia să se întâmple ceva extrem de haios, ci pur și simplu puteam să văd un videoclip amuzant cu o pisică, cu un cățel și mă râdeam cu o poftă enormă. Din punct de vedere fizic, ce am mai observat? Au fost foarte multe scaune pe zi, normale, deci de consistență normală, dar au fost undeva la 4-5 pe zi și continuă să rămână destul de reglat sistemul digestiv și acum, odată că am terminat, deși în rutina mea, la fel ca și în cazul fetelor, nu lipsesc uleiurile esențiale, nu lipsesc citricele, nu lipsește Metapower, nu lipsesc vitaminele. Dar îmi dau seama că e complet diferit față de cum a fost în urmă cu câteva luni. Pe lângă partea de simptome fizice, am mai avut doar câteva dureri de cap. În rest, nu pot să zic că nu s-a manifestat cu ceva pe piele, deși, cum v-am zis și ieri, eu aveam deja 3 ani de zile de când foloseam produsele, deci în rutina mea tot timpul a avut loc un detox blând până am ajuns la varianta de detox intens. Făceam mișcare, mă străduiam să mănânc cât de cât ordonat. În perioada asta probabil a ajutat foarte mult că am renunțat la toate produsele de origine animală în cele 30 de zile. Apoi am renunțat la tot ceea ce însemna grăsimi saturate. Singurul lucru pe care l-am folosit a fost uleiul de măsline. Am exclus inclusiv uleiul de floarea soarelui în acea perioadă și am exclus drojdile. Deci n-am mâncat pâine deloc, pentru că mulți m-au întrebat dacă am renunțat la gluten. Nu, am renunțat la drojdii și să știți că a avut un efect foarte mare pe parte de fungi, pe parte de candide. Deci corpul s-a simțit total diferit după. Dar ce vreau să menționez e faptul că cumva mai mult decât fizic, eu am simțit că a avut un efect pe parte emoțională destul de intens și vreau să vă zic că am mai folosit și de alte produse și am folosit în acea perioadă foarte mult Motivate, foarte multă mentă și foarte mult Consol pentru, hai să zic așa, pentru etapa de acceptare mai mult, pentru că după acest detox intens, odată ce elimini foarte multe toxine din corp și foarte multe toxine din sistemul digestiv, inclusiv, cum au zis și fetele, și gândirea cumva e mai clară, te poți concentra altfel, ceea ce înseamnă că ai eliminat o versiune veche de-a ta și s-a născut una nouă. Și întotdeauna când ceva a plecat, chiar dacă ceva mai bun a venit,
E tot, între ghilimele de rigoare, o etapă de doliu, ca să zic așa. De asta m-am folosit de foarte mult consol. Și o recomandare vreau să vă mai fac. M-am folosit foarte mult de această carte, pe care vă recomand și vouă. Se numește Să trăim sănătos fără toxine, de Robert Morse. Ar trebui să o aibă fiecare om în casă atunci când se decide să facă un detox, pentru că aici explică foarte, foarte detaliat toate etapele prin care trece organismul și vorbește de la detox blând până la cel mai intens detox și pe o perioadă foarte lungă, inclusiv cu cazuistică, cu exemple de cazuri, cum s-a întâmplat, ce s-a întâmplat. Și pentru mine a fost foarte util. Mi-am pus aici un semn, am zis că dacă o să reușesc o să vă citesc un fragment, dar nu vreau să vă țin foarte mult, eventual o să fac o postare zilele viitoare pe grupul nostru de Facebook, dar e o carte pe care vă o recomand. Robert Morse este un medic naturopat și ceea ce m-a uimit și surprins plăcut în același timp, toate plantele pe care el le recomandă aici, sau mă rog, o mare parte dintre plantele pe care le recomandă în procesele de detox se regăsesc în suplimentele și în uleiurile esențiale din kitul Clean and Restore. Ceea ce n-a putut decât să mă bucure și mai mult, pentru că aici e și partea de studii, la doTERRA e partea de produs care mă asigură că e curat, că e natural și mă pot duce mai departe pentru un rezultat extraordinar. Cam asta ar fi și partea mea de testimonial. Dacă aveți întrebări, dacă aveți nelămuriri, știu că v-am ținut destul de mult astăzi, dar am considerat că e important să rămână informațiile acestea aici. Seminarul este înregistrat, cei care o să doriți o să puteți să-l vizionați și după. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și azi. Am să închid înregistrarea.